Neața, numele meu este Vigil Gădeanu și dacă deja ne știm de pe Instagram, atunci mă bucur că ai venit și aici, iar dacă nu, să știi că îmi pare super bine de cunoștință. Eu în fiecare lună scriu în agenda mea bullet journal și vreau să vă arăt și vouă cum îmi organizez timpul, mai ales acum că de-abia a început noua an universitar și ne pregătim de facultate. Așa că nu o să mă mai lungesc cu vorba, o să trecem direct la desenat, iar tu poți să-ți iei agenda, creioanele, markerele, careucele să desenezi odată cu mine sau poți sta pe spate, să te relaxezi și să asculti în continuare. Hai să trecem la treabă. Și de această dată m-am gândit să încep luna octombrie cu un cover page pe partea stângă pentru a o putea separa de restul agendei, astfel încât să-mi fie mai ușor să o găsesc atunci când răsfoiesc prin agenda. De această dată m-am gândit să desenez o sticluță de poțiuni pe rotund. Inspirația mi-a venit văzând o poză pe Tumblr și m-am gândit că ar fi super potrivită pentru această lună. Pe de o parte pentru că octombrie este o lună ceva mai mistică, îmi aduce cumva aminte de poveștile cu vrăjitori și vrăjitoare, poțiuni și alte farmece. Iar pe de altă parte a început și anul universitar, eu sunt student la medicină și cumva mi-aduce aminte de paharele de laborator de la orele de biochimie sau chimie din liceu sau chiar din facultate. Plus că era și comentariul ăla pe internet care a circulat pe toate grupurile de medicină cu un tip care a zis că în loc să zică școala de medicină și farmacie a scris școala de studiu medical și de farmece. Așa că mi se pare că acest desen se potrivește perfect pentru începerea facultății, mai ales pentru facultatea din București de la medicină. În final m-am gândit să mai aglomerez pagina sau să o împodobesc cu niște frunze ca să mai aducă puțin din atmosfera tomnatică care deja se face resimțită și sub desenul principal am completat cu un calendar al lunii octombrie pentru a vedea toate zilele, toate săptămânile, a fi totul la o aruncătură de 8 distanță. Nu în ultimul rând, a venit momentul să aplic și accentele de culoare pe această pagină, iar în această lună m-am gândit să fiu ceva mai îndrăzneț și să aleg o culoare mult mai puternică, astfel încât ceea ce merge cel mai bine cu magia, poțiunile și farmecele a fost culoarea mov, la care m-am și decis ca accent de culoare pentru această lună. Pe următoarea pagină din dreapta m-am ocupat de lucrurile administrative din fiecare lună, cum ar veni, astfel încât mi-am făcut 3 marchinare, unul în care să scriu calendarul pentru a putea bifa zilele care mă interesează. De dedesubtul acestuia mi-am lăsat loc ca să-mi notez evenimentele și întâlnirile pe care le am și de care nu ar trebui să uit. Deja aveam câteva planificate, așa că le-am scris doar data. Și în partea dreaptă am lăsat loc pentru un chenar de lista de to-do. În următoarea secțiune m-am ocupat de trackerele obișnuite. De obicei aveam un sleep tracker, habit tracker-uri și o secțiune de gratefulness. De această dată m-am gândit să încerc ceva mai simplu, dar ceva nou și să combin sleep tracker-ul cu secțiunea de gratefulness, pentru că amândouă secțiunile necesită o coloană foarte lungă care să conțină toate zilele săptămânii, pentru că sunt trackere pe care le completez absolut în fiecare zi și au nevoie de ceva spațiu. Astfel încât pentru aceste două secțiuni am alocat o pagină întreagă. Pe partea din dreapta mi-am făcut habit tracker-ele obișnuite, dar m-am gândit să fac puțină economie de spațiu și am păstrat doar 10 dintre trackerele pe care le foloseam, pentru că nici nu prea erau eficiente și m-am gândit să le păstrez doar pe cele care chiar funcționează pentru mine. În partea din dreapta, față de trackere, mi-am lăsat un spațiu suficient de mare pentru proiecte, blogposturi și alte idei, cum ar veni secțiunea de brainstorming pe care o făceam și lunile trecute. Spațiul liber care mi-a rămas în josul paginii, m-am gândit să-l completez cu un mic citat pentru a mă bucura de viață până la urmă, că suntem aici să trăim bine, nu să trăim mult. Urmează probabil secțiunea mea preferată din toată această lună, respectiv secțiunea dedicată întoarcerii înapoi la facultate. Astfel m-am gândit să încep cât mai practic cu un orar al săptămânii. Însă, fiind în anul 4, eu deja am început stagiile, iar anul acesta nu voi mai avea un program fix în fiecare semestru, ci voi avea mai multe stagii care durează între 3 și 8 săptămâni și, evident, de la stagiu la stagiu se schimbă orarul și fiecare profesor își pune diferit cursurile. Plus, pe lângă asta, mai apare și problema că o parte dintre cursuri sunt online, iar profesorii încă n-au stabilit la ce ore exact sunt toate cursurile, așa că soluția mea a fost să fac un orar de bază care să fie direct pe hârtie și apoi să intervin eu cu niște stickere, niște postituri pe care să le ripesc în intervalul orar în care am materia respectivă, astfel încât să le pot schimba de la stagiu la stagiu și să le schimb și în funcție de cum evoluează materia în timpul săptămânii.
Pentru acest video încă nu mi-am completat întreg orarul, mi-am completat doar zilele de luni și de marți și nu vă speriați, am facultate de luni până vineri inclusiv, vreo 4 ore dimineața pentru stagii și încă 3-4 ore după amiaza în funcție de materia de semestru pe care o am în ziua respectivă. În următoarea secțiune, ca de fiecare început de an, m-am gândit să-mi fac un tabel în care să-mi notez creditele pentru fiecare materie, astfel încât la finalul anului să-mi fie foarte ușor să completez cu notele pe care le au la materiile respective și să-mi pot calcula mult mai ușor numărul total de credite și respectiv media. Cum spuneam, anul acesta am început stagiile și am o grămadă de materii care sună foarte interesant și mă gândeam să vi le citesc și vouă pe toate. O să începem cu cardiologie, pneumologie, digestiv, chirurgie generală, ortopedie, chirurgie pediatrică, oncologie, sănătate comunitară, radiologie, MCS, farmacologie clinică, opțional și, evident, practica. Pe partea din dreapta a acestei secțiuni m-am gândit să-mi desenez întregul an universitar pentru a-l putea împărți în funcție de stagiile pe care le am, fiecare în ce săptămână este și cam când pică. Astfel încât, după ce mi-am terminat de completat calendarul, mi-am făcut o mică legendă în partea din dreapta de sus, în care fiecărui stagiu am asociat o culoare și am scris alături și numărul de săptămâni alocat pentru stadiul respectiv. Astfel, în ordine am ortopedie, chirurgie pediatrică, chirurgie generală, pneumologie, digestiv și cardio. Această ordine a stagiilor noi o numim culoar și se trage la sorți la începutul fiecărui an universitar. Fiecare stagiu poate să se desfășoare la spitale diferite, astfel încât aceste culoare, chiar dacă au aceleași materii, nu înseamnă că au și aceleași spitale. Puțin mai jos de această legendă a culorilor, am avut încă suficient spațiu pentru a face niște chenare și pentru examene. Examene pe care le-am împărțit tot în două, examenele pentru stagii și examenele pentru materiile de semestru, care sunt cele care au rămas: oncologie, SCM, radiologie, MCS, farmacologie și opțional. Evident că scad cum sunt, am uitat să pun în calendar și vacanțele, astfel încât la mine anul universitar pare că se termină la mijlocul lui iunie și nu am nicio vacanță. În realitate am și câteva vacanțe și anul se termină pe undeva prin iulie. Evident că ulterior nu o să las lucrurile așa și o să repar această mică greșeală foarte ușor și voi lipi peste această pagină o altă hârtie pe care voi reface calendarul și legenda de culori ca să se potrivească. Nu în ultimul rând, m-am ocupat și de spread-ul săptămânal pentru săptămâna cu numărul 41. Nu vine să cred ce repede a trecut deja acest an, parcă de-abia a început. Cu toții ne gândeam că această pandemie va trece super greu și anul va fi din ce în ce mai plictisitor, dar de fapt pentru mine vara aceasta a fost minunată și am făcut o grămadă de lucruri pe care mi-am dorit de mult să le fac și pentru care nu îmi făceam timp, pentru că știam că le pot face oricând. Revenind la această secțiune, mi-am notat pe vertical în partea din stânga zilele săptămânii, iar în partea din dreapta am lăsat loc pentru două chenare. Primul chenar este pentru cheltuielile din fiecare zi și al doilea chenar este pentru notițe, gânduri care îmi trec și pe care vreau să le notez undeva. Cam aceasta a fost luna octombrie pentru voi, iar eu voi continua în privat să completez agenda cu spreadurile săptămânale care vor urma și de asemenea să îmi completez și trecărele pe care le am. De-abia aștept să ne vedem și luna următoare, așa că fiți pe fază. Mă bucur foarte tare că ai reușit să rămâi până la final și sper că am reușit măcar acolo un pic să te inspiri și să fii mai productiv, să-ți împarți timpul mai bine și să te relaxezi, că până la urmă pentru mine asta înseamnă bullet journal-ul, relaxare. Dacă reușești să faci ceva din ce am făcut și eu, te rog frumos să-mi trimiți și mie desenele tale, pentru că sunt foarte curios și ți-a ieșit și noi ne revedem luna următoare cu o nouă agenda. Până atunci păstrăm legătura pe Instagram.